Dă-le ea, bă, băiațele, bă, mă duc. Greu, greu, greu. Dă-i, băbiță. Pe o roată. Opa! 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 Bine. Au! Cum am trecut aici? Mamă! Mamă! Mai, Iliuș m-a speriat. Hai că vă las. Mamma mia. Nu convine deloc. Bine. Deci am primit 7800. Ok. Scutere nebune pe ele. Să vedem. Nivelul 25. Wow. 25 puteți cumpări. Da, ba nu. Până aici pot să ajung. Până la 28. Hai că mai băgăm unul. Mamă, e noapte. N-am avut ce să fac. Nu am avut ce să fac. Să-ți dau un bănuț. Am tras prea repede dreapta. Na. Trebuie să o iau la capăt. Dat un bănuț, poate ajung. Na. Dacă îmi păstram viteza, poate, așa, na. O să mai dau încă unul, cred că 3 bănuți. Mai dau încă 3 bănuți. Ok. Mă duc. Bine. Am trecut. Așa se numește jocul, trafic reader. Așa și... Asta e motorul meu. Deci ăsta este primul motor, primul scuter. Până am fost complet pe ăsta, am să direct la ăsta, am dat cross sau ce ăsta,
Tot ăsta vreau să ăsta și am sărit la ăsta. Asta e 55.000. Asta e 40 și asta e 55. Hai că o să mergi cineva. Pa!